Bună și bun venit într-un nou vlog. Vreau să continui astăzi să fac în acest jurnal pe care l-am început pentru 2026. Așa arată, aici nu am mai făcut absolut nimic. Aici am scris, deși am zis Plan with me, m-am gândit să scriu în partea asta cărțile pe care vreau să le citesc și am început această carte, cred că de mai bine de 2 sau 3 ani. Sincer, nu am mai citit pentru că așa tot zic că nu am timp, dar ar trebui să-mi găsesc timp să o termin și la Sibiu o să am deja o listă cu cărțile pe care vreau să le citesc, așa că o să le trec acolo. Aici mi-am trecut deja ce am avut de făcut, planificare, și pe chestia asta am scris obiectivele, dar ca să pun, vreau să pun acest porumbel aici. Și sincer, ca să-l pun, vreau să fac un buzunar. Un buzunărel. Și am dantela asta de la bunica. Și mă gândeam eu că aș putea să o folosesc pe aceasta ca și buzunar. Și atunci când voi băga porumbelul se va și vedea. Numai că se va prinde puțin. Oare merge să intre? Da. Și se va și vedea. Va fi cât de cât transparent. Așa că o să fac chestia asta. Mă gândesc dacă nu cumva aș putea să las puțin din dantela asta să iasă afară, să se și vadă. Și cred că așa o să și fac. Și trebuie să-mi găsesc foarfeca care e aici. Deci dacă aveți dantela așa mai mare, este ideală pentru făcut buzunărele din astea în care să băgăm diverse chestii. Eu cred că sper că nu va ieși din după ce îl voi pune. Deși merge să stea și așa. Ok, o să-l lipesc cu lipiciul ăsta de la Andreea. O să trebuiască să pun ceva aici ca să nu se lipească, dar aș vrea să pun ceva mai plat. Să văd dacă am aici, am spatula asta, ca să stea cât de cât la distanță de hârtia cealaltă. Și până aici este calendarul. Așa că îl voi lăsa și voi începe să lucrez de aici încolo. Dar stau să mă gândesc acum dacă vreau hârtia asta așa albă. Pentru că mă gândesc să fac un colaj din astfel de hârtii pe care le-am scos ca să știu eu cam diverse chestii care m-au interesat pe mine despre ceea ce făceam în perioada respectivă. Mă gândesc că aș vrea să le și lipesc, dar n-aș vrea să pun totuși peste ele, să fie suprapuse unele peste celelalte, pentru că să pot și citi, eventual să mă inspire atunci când scot porumbelul. Așa că o să caut să văd ce mai am pe aici.
Haideți că de când am mai filmat, au trecut câteva zile bune, pentru că am avut ceva neprevăzut în familie, așa că nu am mai putut filma absolut nimic, dar vreau aici, în zona asta, să fac un colaj, aici în spatele acestui porumbel și dacă îmi găsesc și foarfeca care era aici. Am frunzulițele acestea și vreau să le decupez, dar o să las aici unde este posibil puțin alb. Și mă gândesc să le și dau pe margine cu puțin tuș din acela de la Andreea și nu știu, așa ca să iasă puțin în evidență, mă gândesc. Da, voi vedea. Oricum, frunza asta va fi exact în spatele porumbelului, deci nu o să se vadă foarte mult decât atunci când îl voi scoate. Și am scris pe spate, după cum ați văzut, am scris câteva obiective, așa în mare, pe care vreau să le am în vedere. Ok. Și acum o să încerc, aici aș vrea să vină. O să lipesc astea și o să folosesc bicul ăsta. Sincer, îmi place tare mult cum lipește. Îmi pare rău că nu am pus chestia asta pe orizontală și să fi stat porumbelul ca într-un cuib. Da, asta este. Mi-a venit după aceea ideea, așa că nu mai contează. O să lipesc imaginea asta aici sus în dreapta, că e o imagine care îmi place, cu travel. Nu știu, sincer, aș vrea să și scriu în jurnal astăzi, pentru că s-au întâmplat destul de multe chestii și aș vrea să documentez cât de cât toată chestia asta, tot ce se întâmplă. Îmi place tare mult când mă întorc în timp la jurnal și citesc despre lucrurile care s-au întâmplat, să-mi aduc aminte. Mi se pare interesant așa. Și aici așa o să las, în partea asta. Aici am făcut câteva chestii, dar nu am mai pictat absolut nimic, nu am mai făcut absolut nimic. Deci asta o să-l tai. Deja suntem la duminică, deci aici nu am mai făcut absolut nimic. Ok. Și o să scriu câteva chestii, că nu găsesc pixul meu.
Vreau să pun ianuarie pe această pagină, însă nu mi-am luat nici literele și nici lunile acelea. Știam că am luat lunile, dar nu le-am mai găsit, așa că o să scriu pe pagina asta. Cred că mai mic aș face și să încerc să scriu eu ianuarie, deși nu am un scris foarte caligrafic, dar o să vedem. O să încerc să scriu, dar să vedem cam cât de mare să-l fac. Am citatul ăsta cu "A beautiful thing is never perfect" și aș vrea să-l pun acolo. Am tot oscilat pentru că e destul de mare, dar am chestiile astea de la Andreea, care sunt bandă din aia mai groasă și sunt bucățele așa de bandă din aia de spumă și sunt 3D, așa că aș vrea să pun câteva aici ca să îl fac așa să iasă puțin în afară. Vreau să încep să scriu data aici și mi-am scos chestiile astea. Astea le-am de la second hand și astea cred că le-am cumpărat de pe la Mandarin și astăzi este în 11, așa că o să pun data aici din 1 până în 11, pentru că sincer aș vrea să folosesc și pagina asta. Oricum poate o parte din ele o să le folosesc și anul viitor, dar adică anul acesta la Vlogmas, dar deocamdată lăsăm așa, le folosesc să văd cât din ele folosesc și ce nu voi folosi, folosesc atunci. Apoi am chestia asta, dar astea nu țin atât de bine, așa că va trebui să le lipesc cu scoci, cu lipici. Chiar pe culoare. Întâi a 11, aș pune și un punct
Sau nu știu ce să pun aici. Cred că o să pun mămăruța asta. Sau buburuză. Ca să vorbim în termeni nu regionali. Și o să o pun așa. Și aici trebuie să punem 0,1. Sau să las doar 1-a 11-a și nu aș mai pune atunci nimic. Pentru că oricum am scris aici ianuarie la început și e clar că e 1-a 11-a ianuarie. Ok, și mi-am scos și chestia asta, care am luat-o tot de la SH și aici arată cu Crăciunul, dar am și asta care arată așa cu zăpada și afară, după cum ați văzut, este alb. Așa că îmi pare rău că acum că am pus mămăruța aia, că oricum nu mai conta. Mi se pare mult prea mare. Ok, nu. Să vedem ce am aici, că aș vrea să pun aici ceva. Să caut în toate nebunile astea. Oh, am și Winter. Winter. O să iau Winter ăsta și o să-l lipesc aici. Sincer, în partea asta de sus am foarte multe chestii așa umflate și nu prea vreau, dar nu am ce să fac. Că așa le găsesc. Și am ăsta tot cu buburuză și o să-l pun aici așa. Să sperăm că va fi cu noroc anul ăsta. Cu mai mult noroc decât anul viitor. Am chestia asta de cu washi tape. Și am foarte multe acasă, dar din păcate nu am putut să iau aici cu mine tot ce am. Și mă gândesc dacă să folosesc verdele ăsta sau aș avea și așa. Să și vedeți, zic. Dacă aș avea un auriu mai subțirel, stai pe galben. Cred că vreau un verde mai subțire așa. Am jurnalul de anul trecut și bineînțeles că nu l-am terminat, nu am reușit să nici măcar să scriu în continuare, dar mă gândesc că
părțile astea. Nu știu dacă nu cumva părțile astea să în continuare. O să las eventual continuarea la paginile astea. Dar aici văd că asta deja este ruptă. Pentru că ăsta l-am folosit înainte. Și o să caut mijlocul. Cred că ăsta e. Și o să rup paginile. Astea sunt prinse cu ațe. Dar o să rup paginile și mă gândesc că pe pagină să scriu ce lucrări am făcut sau ce am planificat și nu aș vrea să scriu totuși aici, adică aș vrea să scot chestia asta și eventual să mă uit în ea. Așa că mă gândesc să folosesc o pagină din asta, deși este mai mare. Dar poate o să fac un pocket undeva și mă gândesc dacă nu aș vrea aici la final și eventual să scriu, cât că ar intra astea așa, că așa sunt prea mari. Eventual să scriu pe fiecare planning ianuarie sau o să văd, dar am rupt astea până aici. Aici le-am tăiat pentru că făcusem în ele unele chestii, așa că asta cred că va rămâne așa și de aici încolo o să le desfac, să văd. Iar iau mijlocul, care este, unde ești, aici, și la fel o să rup toate paginile astea. Și atâtea pagini au mai rămas, însă când am rupt aici s-a desfăcut și mijlocul și vreau să acopăr chestia aia. Și nu am washi tape, aveam niște washi tape din acelea late. Așa că puteam să folosesc o din aia, dar cum nu am, o să folosesc benzile astea de iarnă și o să folosesc câte una din fiecare. Însă acum mă gândesc dacă ține chestia asta, pentru că e destul de subțire. Aș vrea să vin puțin cu ea peste. Sau aș putea să fac altceva. Aș putea să pun un material din asta. Pentru că va ține cu siguranță. Și cred că așa o să și fac. Că materialele astea, când faci cărți, se folosesc atunci când lipești cărțile, paginile una de alta. Așa că o să tai puțin mai jos. Ok. Și o să intre în acțiune lipiciul Andrei. Și arată foarte bine cu auriu acesta, pentru că oricum e cu auriu pe margine.
așa că o să las să se usuce și abia apoi o să-l închid ca să nu se lipească. Am toate aceste pagini care sunt câte două și chiar dacă la mijloc sunt rupte, desfăcute așa, nu contează, pentru că atunci când le voi pune într-un nou jurnal voi prinde cu bandă din aceea albă, așa că acestea le voi pune deoparte și toate paginile acestea care sunt singure le voi folosi în jurnal ca un fel de planner, mai mult o hârtie pe care să scriu ca un fel de lucrări pe care le fac sau clipuri pe care să le fac, și astea o să le țin aici în acest jurnal și cred că le voi prinde cu o agrafă la început, eventual aici de pagina aceasta, și am o astfel de agrafă în acest album cu tot felul de chestii pe care le iau cu mine, și am o agrafă așa cu flori. Și o să folosesc o astfel de agrafă. Zilele astea, cât nu am făcut nimic, am reușit să termin acest, nu știu cum îi zice, ca un Pokémon, pe care mi l-a trimis Andreea. Bineînțeles că arată altfel decât ce e aici. Așa arată pe spate și mă gândesc că aș folosi chestia asta ca și copertă pentru jurnal, adică să o pun deasupra unui jurnal pe care îl voi face. O să văd și la ce jurnal, așa că voi păstra chestia asta, însă vreau să pun în jurnal toate aceste hârtiuțe și ceea ce am făcut săptămânile astea, dar ăsta îl voi păstra pentru că îl voi folosi ca și stencil și cred că îl voi băga în... Oare intră? Nu știu dacă intră. Nu cred că intră în... Vroiam să-l bag aici în plicul acesta, dar nu intră pentru că este mult mai mic. Așa că îl voi lăsa aici la final deocamdată. Însă... o să lipesc chestia asta, să văd cum o să fac și vreau să decupez, după cum vedeți ce e pe masa mea, ca la nebuni.
După cum vedeți, nu m-am putut abține și până la urmă am scris aici de toate pentru toți, cam ce s-a întâmplat într-o săptămână de 11 zile acestea. Dar vreau să pun chestia asta aici și sincer mă gândesc să o prind cu un washi tape. Cred că mai degrabă aici la capăt. Și o prind cu washi tape aici și voi face colajul în zona asta. Mi-ar trebui un washi tape mai lat, dar sincer nu știu care e mai lat și aș vrea și unul care să prindă foarte bine. Stai cu cireșe și alte cele. Hai să încerc. Am rozul ăsta așa. O să-l încerc pe acesta. Sperăm că și stă. Omulețul acesta de l-am cusut, sincer mi s-a părut foarte greu aici, zice că 8 ani, dar mi s-a părut destul de dificil până am prins cum se coase, pentru că tot timpul aici la final o dădeam în bară. Cred că aici sus se și vede că nu mi-am dat seama cum să fac și pe aici. Când am început destul de complicat, dar a fost foarte relaxant să stau să-l fac și m-am uitat la film și l-am terminat într-o seară. Mulțumesc, Andreea, că mi-ai trimis toate chestiile astea frumoase și mi-ai dat de lucru, sincer, și chiar mi-a plăcut. Aici este felul cum se cosea maimuțoiul acela și mă gândesc, acum mi-am adus aminte că asta mai avea și el o de asta, o hârtie și mă gândesc că o voi lipi aici.
Și așa arată micuțul meu colaj. Aici n-am mai pus nimic decât imaginile acelea și acoperit este așa. Și sincer îmi place tare mult. Acum momentul adevărului, căci ia priviți, trebuie să o strâng foarte bine ca să pot să strângă chestia asta, dar da, destul de complicat, dar așa arată luna ianuarie pentru mine. Mâine cred că o să fac to-do list-ul acela și în care o să și fac planning-ul și tot restul. Sau să fac acum, o să strâng o țără și apoi vedem. Nu mai am auri, deci aurile le folosesc cel mai mult și din păcate nu mi-am adus literele acelea cu mine, așa că voi desena un A din asta. Banda asta este mult prea cu multe chestii și atunci literele astea nu își mai văd rostul, așa că o să pun pe această hârtie albă și o să tai și o să o lipesc peste. Mai am răbdare, așa că vreau să-l termin cât mai repede. O să scriu to-do-ul ăsta, cred că mâine, dar vreau să fac pagina și vreau să acopăr chestia asta și nu mai vreau să folosesc benzi din acelea. Așa că am washi tape-ul ăsta. Cam așa arată și mâine o să scriu ce am de făcut, pentru că deja e data de 11 și sincer trebuia să fac toate, cred că trebuia să fac vreo 10-11 lucrări din toate lucrările acelea pe care le am pentru școală și am
washi tape-ul ăsta, unde zice daily list și pătrățelele acestea. Și o să tai câte una. Uai, deci am mâinile de la lipiciu acela groaznice. Și pe fiecare o să scriu ce trebuie să fac și de fiecare dată o să pun câte o astfel de pătrățică ca să pot să bifez când termin lucrarea sau ce am de făcut. Am reușit să termin până la urmă, așa arată hârtia pe care am făcut-o pentru... Am notat ce am făcut și ce am vândut, dacă voi vinde ceva, că slabe speranțe. Aici este to-do list-ul pe care l-am făcut și îmi scosesem o agrafă care nu mai știu exact unde e, dar o să prind chestiile astea când voi găsi agrafa. Mâine voi aranja puțin pe aici că vreau să pictez și atunci o să schimb o să strâng tot ce e pe aici și cu colaj și tot. Și mă gândesc acum dacă nu cumva aș vrea să pun chestiile astea aici. Cred că ar fi mult mai bine pentru că aș putea vedea eventual. Da, așa o să și fac. Sincer nu mai știu exact unde am pus acea agrafă, că știu că am scos-o. Dar am mai scos o agrafă, că din păcate asta este. Și o să prind hârtiile astea aici. Ok. Ca să le am. Chiar dacă vor ieși în afară. Dar de ce ies în afară? Căci nu ar trebui. Ok. Și așa arată. Bulky. Dar, da. Acesta este prima oară când lucrez în acest jurnal. După cum ați văzut, începutul de ianuarie. Cu siguranță o să mai fac cu voi. Vreau să fac și jurnalul, să lucrez și în jurnalul acela de filme. Mâine o să mă duc să-mi scot imagini pe care le-am făcut, le-am salvat în telefon și vreau să mai scot și citate. Da, pentru că asta vroiam să pun în acel jurnal pe care l-am făcut și poate o să lucrăm și în jurnalul acela de vision board, încă nu am mai făcut nimic în el, dar acum având un nou canal special pentru journaling, cred că voi face destul de multe chestii. Așa că, pe data viitoare.